Salutare și bine am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Stumble Guys. Voi ce jocuri vă place? Mie îmi place cel mai mult Stumble Guys. Dacă e așa interesant. Și Brawl Stars. Să dați acolo și voi un like mare. Hai să revenim în match. Sau nu. Mai bine nu revenim în match, că nici nu contează. De ce să revenim în match? Așa. Tum, sahur. Hai odată. Bă, nu-i corect. Ce? Bă, de ce? De-abia acum apăsăm la mici, nu? Astea sunt mai bune la jocul ăsta. Uite, acum o să pierd. Că niciodată nu am câștigat la Super Slide. Uite și tu, se bubuie jocul. Pe bune! Nu pot să cred. Fix aici m-a spawnat. Du-te, mă, încolo. Bă, pe bun! De ce am numele așa pe mine? Mă chema A-L-I-X. Da. Pierdut. Mereu se bubuie joc, adică nu... Toți oamenii merge și eu nu merg. Stați un pic, revin acum. Am revenit, fraților. Am mâncat. Mi-era foame. Ce bine e în casă. Mamă, uite cum e. Nu mă cheamă Alrisk X. Mă cheamă Andrei 2018. În anul ăsta m-am născut. Asta, așa-l cheamă pe Costas, player G6R 8. R80 liniuță AO. Are nume de bot. Haideți să dăm runda 1. Revenim în meci. Fraților, scuzați-mă, am pus eu pe pauză. Tot timpul când
Am filmat cu voi. Nu pot să cred. E, nu contează. Să dăm meciul blan. Să fie fix blan, ok? Da, scuzați-mă că am pus pe pauză, că nici nu știam. Bă, eu n-am dat pe ăsta. Ce? Pe bune, frate. Pe bune. Bă, dar eu nu m-am dus. Deci, vă rog să vă uitați și voi pe filmare. Că eu nu am făcut asta. Nu pot să cred că a câștigat Julian Boss. Sau Juliani. Sau, nu, Juliana. Nu am văzut bine. Mama, am zgârieturi, fratele meu. Fă cunoștință cu noul sandwich, pui suculent și bacon. Publicitate, Sandwichul tău, creația ta. Gata. Hai să dăm pe unodrilo. Bă, dar eu nu am atât tot se bubuiește jocul. Da, se bubuiește tot jocul. Îmi cade telefonul. Din păcate mi-am spart telefonul. Am glumit. Chiar era să mi-l sparg. Mă jur că era să mi-l sparg. Bloc Dash. Deci dacă mai se întâmplă data așa ceva, eu nu mai mă joc jocul ăsta. Deci eu, iarăși se întâmplă să am ceva. Să te duci. Pe bune? Da, ce dans are prostuțul ăsta. Nu pot să cred. Totul a fost doar un film. Da, tot a fost film. Deci, de data asta, nu trebuie să mor deloc. Ok? Deci dacă mai se bubuie, este jocul și aici. Eu am telefonul stricat. Fraților, eu am fost tot timpul ăsta. Glorna, welcome boys! Astăzi ne jucăm Stumble Guys cu Nucivanu Barbașanu. Da, eu sunt Andrei. Deci mi se bubuiește jocul, nu? Am dreptate, nu? Și mor, nu? Next. Da, eram sigur, frate, eram sigur. Băi, eu am murit pe bune. Da, era doar o farsă, n-am murit. De ce? Am câștigat? What the fuck? Nu. Ba da, am câștigat și eu. Andrei 2018 Team. Deci... eu am fost numărul 1. Bă, pe bune. Da, pe bune? Nu. Nu pot să cred. Urăsc. De ce nu mi-a dat? Mereu jocul ăsta glumește cu mine.
Dacă e cel mai noob și noob joc. Da. Și cel mai. Bă, am uitat să dăm spin-ul. Bă, pe bune. Da, am uitat să dăm spin-ul. Trebuie neapărat să dăm spin-ul. Haide, se bubuie jocul. Nu. Oh, deja l-am dat. Nu. Oh, da, pot să vă dau publicitate. Nu. Opresc un pic filmarea ca să nu vă plictisiți la publicitate, ok? Piii! Bă, ce bune. Iarăși. Mi s-a întâmplat asta de cam 100 de ori. Trebuie să stau aici o oră. Nu? Să nu vă plictisiți, opresc filmarea. Da, asta sunt eu. Da. Hai să începem. Deci, pe bune. Stai să-mi dau un pic în sus. Da, bă, nu opresc ăsta. Gata. Uite, am dat aici și am dat cameră. Pensulă, buton magic. Ia, ce buton magic? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Cred că nu e bine. M-auziți? Nu știu, da? Cam aici să încheie videoclipul. Ne auzim data viitoare. Dați acolo un like dacă mai vreți să mai facem videoclipuri, dar să stea cu Stumble Guys sau cu Brawl Stars sau cu Roblox. Pa, pa!